Bună, băieți și fete, la un nou episod pe canal. Astăzi o să facem dintr-un nou joc pe canal. Acesta se numește War, nu știu cum, ceva de genul se numește. Avem aici un Golden Chest. Jocul e interesant, înseamnă ca Clash Royale. Cine știe jocul Clash Royale știe despre ce vorbesc. Aici hai să-i dăm un upgrade la... Asta e un sniper care poți să pui pe cineva. Sunt diferite cărți, vedeți, ca în Clash Royale. Această carte e o maimuță, nu știu ce face, n-am folosit-o deloc până acum. Dar o să folosesc, o să pun în locul lui Buc, așa îl cheamă. Și voi glumiți cu mine. E cumva un... Nu mai zic nimic. E interesant să zic cuvântul, ok? Rewards, ce avem aici? E un capitan, aici nu mai e cu gen... sunt în Liga 1, nu prea... Abia am instalat jocul, bine, nu chiar abia, l-am de 2 zile sau o zi, de 2 zile am jocul și, na, Wars 2 se numește, de sus acolo. Și am diferite cărți, am o carte pe nume Rex, e foarte bună și mie chiar îmi place. Nu știu ce face maimuța, sper să fie bună. Temple Love Bomb, sunt în Liga a doua, așa se numesc, uite aceasta. E un nou care trebuie să se facă, dacă se face devine un chestie foarte mare Rex. Devine Rex. Și acest capitan trebuie să-l omori și câștiga meci. Și tu poți să-l trimiți, se bate, vedeți. Asta îi dai un tun lui capitan să fie mai puternic. Uitați, nu l-a făcut full oul Rex, pentru că a stricat oul ăsta. Deci dacă îl bat și câștig meciul așa, eu nebunesc. Oare ce face maimuța asta? What? Monkey on or back? De fapt am văzut. Banana. Ok, ciudat. Bine, noi destul de frumos. O spun aici ou de Rex. Să vedeți cât de mare poate să facă Rexul. I-am dat heal, Doamne ajută să distrugă tot, dar să-l duc la loc, poate l omoară. Hai Rex, frate. Fă-te Rex, fă-te! E grav dacă nu te faci, ascultă-mă! Cred că jucăm doar 2 meciuri în episod de azi, pentru că e doar primul episod și nu o să jucăm mai multe. Uitați-l cât am ai. Asta e maximul de care poate să facă. Sau dacă la gratesc. Vedeți, seamănă ca Clash Royale. Am crezut că se duce în față la... Bă, mi-a la mare troll și... Aceasta e foarte bună. Barbarix. Adică e comună, dar mie îmi place. Ia fiți atenți. Fă Barbarix ceva. Hai că... Ia uitați. Pum! Mi-mi place. Ea chiar îmi place. Bananele! Îmi place Barbarix. Are 7000 heal. Am și upgradată, dacă ți-a auzit un mesaj. Ce? Nu verific pe episod acum. N-are sens. O să-i dau și tun și... Doamne știu. Acestea fac niște albine care sunt bune. Cred că o să jucăm doar un meci cu un meci. Uitați că e cât de lungă e. Da, cred că o să jucăm doar un meci pe episodul de azi. Că e foarte lung un meci. Bă, fiera al meciului. Nu? Bananele nu știu. Easy. Easy. Uitați.